Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi la o zi specială, la o zi de marea unire a Moldovei și a țării românești, care uite că o punem în slujba domniilor voastre și încercăm să unim și noi înăuntru puterea noastră de viață sănătoasă și viață de longevitate, cât și de dorința pe care o avem să ajungem să fim, să ne menținem și să fim exemple și pentru ceilalți de sănătate. Ei bine, în această minunată seară o să-l chestionăm foarte adânc pe domnul Adrian Cranta, un foarte bun om și un foarte bun prieten și un foarte bun doctor și un terapeut multidisciplinar care se specializează în continuu pe cele mai tainice și profitabile măsuri pentru vindecarea ființei umane în 2024 și de acum înainte. Ei bine, știu că aveți și deja am luat foarte multe întrebări de la voi și din emisiunile anterioare și cu rugămintea necesară este ca întrebările pe care le puneți să fie atât serviabile și celorlalți, dar și utile de luat în calcul în acest live. Așa că cine intră în această seară și vede live-ul mai târziu, întrebările ulterior nu vor mai fi luate din cauza timpului relativ scurt în comentarii, ci vom pune accentul pe ceea ce putem să răspundem în live acum pentru aproximativ o oră sau 65 de minute. Ei bine, înainte să îi dau încuvințarea lui Adrian Cranta, vreau să vă arăt pe scurt faptul că pentru cine încă nu a ajuns să intre pe canalul său, că aici, pe acest canal de YouTube, cu numele de Adrian Cranta, găsiți peste 440 de clipuri, foarte multe sunt scurte de 1 minut și de asemenea sunt și filme scurte de 2-3 minute care vă vor încânta cu foarte multe informații necesare a autovindecării și propagării sănătății interioare. Ei bine, o să întâlniți foarte multe subiecte și lucruri care sunt de asemenea pentru oamenii care deja fac eforturi să fie independenți, să nu mai depindă de foarte multe sisteme din afara lor, ci să se expună puterii care stă înăuntru. Ei bine, acesta este canalul de YouTube și vă invit să dați un subscribe, să dați un like și eventual și un share, pentru că am văzut multe din videourile lui Adrian, îl cunosc de mult timp și am văzut inestimabila sa cunoaștere pe care și noi astăzi am putea să o punem în folosință pentru voi. Așa că, Adrian, mulțumim foarte mult, bună seara! Bună seara, Alec, bună seara tuturor! Mă bucur să ne revedem. În primul rând, la mulți ani de 2 ori, la mulți ani în noul an și la mulți ani pentru Ziua Unirii, 24 ianuarie. Este o zi cu adevărat importantă și cu adevărat cu multă sau cu o rezonanță profundă de renaștere, de unire, de, hai să zic, o zi națională adevărată. Vreau să intrăm într-un subiect pe care foarte mulți oameni îl așteaptă, și anume această alimentație a viitorului și ce putem noi să facem ca să nu aducem procese de îmbătrânire prea curând înăuntru, ci dimpotrivă să fim decenți și grijulii cu această carcasă care are legile ei, în care sălășluim un timp și învățăm din ea și practic să o întinerim ca și sufletul să primească mai multe experiențe. Și aș vrea să te întreb în primul lucru, care ar fi acele metode uitate de împuternicire a forței noastre vitale? Răspunsul meu este cu totul diferit față de ce veți găsi pe net. Adică ceea ce vreau să spun este că alimentația viitorului, ce înseamnă? Cumva rețete? Nu. Cumva alimente? Nu. Cumva băuturi magice? Nu. Cumva suplimente? Nu. Deci, oamenii
căutând în direcția asta, ei se învârt în cerc. În sensul că sunt undeva la periferia realității. Noi cumva trebuie să mergem la esență. Înainte de a merge la esență, aș vrea cumva să parcurgem cele 6 puncte importante ale evoluției bolii și îmbătrânirii și apoi să parcurgem ce anume lipsește ca înțelegere la poveștile alimentare de pe net. Tot timpul auzim 5 alimente top, 10 alimente top, 5 băuturi, 5 mantre, 5 yantre. Oamenii alergă după lucruri neesențiale. Deci, există într-adevăr o carte veche, de acum 3500 de ani, care vorbește despre elementele, mecanismele esențiale ale vieții și ale iluminării. Cumva, în canonul de Jad sunt menționate 10 căi care duc la același rezultat. Însă, toate aceste 10 căi necesită un background destul de mare pentru ca omul să poată să înțeleagă. De aceea, haideți să începem cu lucrurile de început, să zic așa. Deci, dacă vorbim de boală, în general oamenii își dau seama, majoritatea își dau seama de-abia la ultima fază. Faza 6 de degenerare, faza în care apar degenerări ale organismului, apar procese oncologice și apar necesități cum ar fi chirurgie, chimioterapie, radioterapie. Mulți atunci își dau seama că au trecut 5 trenuri pe lângă și nu au reușit să-și dea seama că s-au îndepărtat de calea, de lumina pe care Dumnezeu i-a dat-o să o urmeze. Fiecărui om. Unii își dau seama aici, alții nici măcar aici. Dar totuși, până să ajungă omul la această etapă, el trece prin etapa 5-a, pe care noi o numim simptomatologie. Oamenii se plâng de simptome, sindrome, semne, diverse manifestări, dar ei nu le iau în considerare. Și ajung să zică, las că duc boala pe picioare, las că îmi trece. Curând vor ajunge la medicație, la proceduri. Unii își dau seama că ceva nu e în regulă, își dau seama că au plecat de acasă, au uitat apa deschisă și când se întorc este inundație în toată casa. Întrebarea este, ce vor face, ce veți face dumneavoastră? Veți scoate apa din casă sau veți opri robinetul? Din nefericire, majoritatea scot apa din casă, adică elimină efectul. Fac operație, medicație, proceduri și așa mai departe. Dar nu elimină cauza. Nu închid robinetul. Unii își dau seama aici că e o problemă, e ceva în neregulă și că au trecut 4 trenuri pe lângă ei și cumva nu și-au dat seama. Alții nu își dau seama nici măcar la nivelul ăsta. Cumva, dacă ne ducem mai înainte, vom vedea că etapa a 4-a ține de intoxicare. Organismul se intoxică, organismul simte lucrul acesta, nu mai are vitalitate, nu mai are viabilitate, nu mai are acel zvâc al vieții
și nu se mai poate apleca, nu se mai poate... Ce mai e? E ținut în loc aproape. Deci, sunt atât de multe toxine în corp, încât unii își dau seama că ceva nu e în regulă și apelează la dezintoxicare. Adică enzimoterapie, post-hidrocolonoterapie, ceaiuri, suplimente. Unii nu își dau seama și merg mai departe. Dar cei care își dau seama că pe lângă ei au trecut 3 trenuri, fără să le vadă, fără să le conștientizeze. Și dacă ne ducem cu o etapă mai înainte, vedem etapa metabolismului și vedem că omul a trecut de regulile metabolismului, în sensul că s-a rupt de aliniamentul cu natura. Se culcă târziu, se scoală târziu, mănâncă târziu, în loc să se ducă în perioada în care natura a hotărât să se ducă la toaletă, nu, se întoarce pe partea cealaltă. Din cauza asta, mulți au probleme cu sistemul digestiv. Și au probleme cu oasele, au probleme cu dinții, au probleme cu părul. Și, de fapt, o problemă mare care țipă este problema digestivă. Aici vreau să ajung, La Adrian. 20 de ani, eu am fost în această situație. Nu mai aveam păr, aveam probleme cu dantura, aveam probleme cu oasele, îmi scârțâiau, nu mai aveam mobilitate. Și am zis, wow, ce fac, încotro o iau? Și a fost o întâlnire cu Valeriu Popa și el mi-a spus, dacă vrei să-ți revii, trebuie să pui în ordine și să elimini colita de fermentație, colita de putrefacție și să urmezi un anume sistem de încărcare enzimatică și de refacerea potențialului membranal celular. Și pentru mine lucrurile acestea erau SF, wow! În anii 80 nu se vorbea despre enzime prea mult. Despre diferența de potențial membranal celular știau doar, poate, doctorii. Și mai exact, ce făceai? Și am început să lucrez în sensul acesta. Și după care, după 3-4 ani, a început să revină părul, oasele s-au consolidat, a început să crească masa osoasă și dinții s-au consolidat și lucrurile au intrat din nou normal. Și atunci mi-am zis că nu voi mai alerga niciodată după rețete, ci după top 5, top 10, top 100. Voi merge direct la esență pentru a înțelege esența lucrurilor. Deci, revenim la metabolism. Un lucru esențial este reglarea somnului. Culcă-te de vreme, scoală-te de vreme. Dorm minim, în cel mai rău caz, 6 ore, minim la 24 de ore. Pentru un bărbat, minim 7 ore jumate ar fi supraviețuire. Pentru o femeie, 9 ore ar fi perfect. Femeile dorm mai mult, au nevoie de mai mult somn. Bărbații au nevoie de mai multă mâncare. Asta a făcut natura. Deci, metabolismul, dacă vrem să-l dăm peste cap, îl dăm foarte ușor. Abandonăm stilul de viață, abandonăm cronobiologia, abandonăm folosirea cercului bioenergetic pe care natura ni l-a dat. Unii oameni își dau seama că au comis șorți, că 2 trenuri au trecut pe lângă ei, alții nu, poate trenul 3, trenul 4, trenul 5, trenul 6, nu știu. Dar cei care își dau seama încep să deregleze stilul de viață. Pentru că stilul de viață acoperă 90% din necesități, din acea prerechizită, precondiție ca să te apuci cu adevărat de
alimentația viitorului. Alimentația viitorului nu are de-a face cu ce găsești în piață. Alimentația viitorului are de-a face cu cuante, cu fotoni, cu electroni, adică cu lucruri pe care, în mod normal, natura ți-i dă prin diverse intermedii, numai că intermediile acestea au fost poluate. Și atunci trebuie să te duci direct la sursă. Și despre asta vreau să discutăm astăzi. Deci, mai am două idei și pe urmă vreau să aud întrebări, pe urmă mergem mai departe. Cei care își dau seama se gândesc, Doamne, care a fost trenul al doilea pe lângă care am trecut și nu l-am văzut? Ei, în etapa a doua a bolii, nu și-au dat seama că au o realitate personală, au o realitate exterioară, înconjurătoare și nu au știut să alinieze cele două realități. Traduc imediat. O domniță, în plină iarnă, cum e acum, frig, zăpadă, nișoare, este cu mijlocul gol și cu un cozăcel până sub sânuleț. Deci, iar realitatea ei, la ea e vară. E luna lui cuptor. Dar ieși afară, în ianuarie, în plin ianuarie, în plină iarnă, plin frig și începe să consume resurse rapid. Până când vine nota de plată și nu mai are cu ce să plătească. Și în momentul ăla, deja a trecut la următorul nivel de boală. Deci noi realitatea interioară trebuie să o aliniem la realitatea exterioară. Și asta o veți auzi foarte repede. Mie îmi place să. În momentul când dispare acest mie îmi place să, atunci apare, sunt conștient că corpului, sufletului, spiritului îi trebuiesc următoarele lucruri. Are următoarea necesitate. Este nevoie de. Unii se prind de figură aici, alții nu. Dar cei care s-au prins de figură și-au dat seama deja că un tren a trecut foarte ușor pe lângă ei și nu l-au văzut. Și acel tren, de obicei când îl pierzi, apare acea setare greșită a minții. Pentru că de aici trebuie să plecăm cu această nutriție a viitorului. Pentru ce trăim? Pentru ce am venit la viață? Care este scopul nostru? Dacă noi gândim că scopul nostru este să stăm cu coada în apă, avem o mare dilemă, o mare problemă. Un mare profesor, dintr-un sistem de arte marțiale pe care l-am studiat, a spus: trăiește jumătate pentru tine și jumătate pentru ceilalți. Vei reuși să trăiești bine și să înveți multe lucruri. Dacă vei trăi doar pentru tine, nu vei trăi. Acum mă opresc aici, înainte de a intra în ceea ce am promis și ascult întrebări. Dragul meu, până când îți faci tu puțin reglajul de focus, ca să te vedem iarăși foarte clar pe cameră, vreau să adaug la ceea ce ai spus tu despre digestie și anume că astăzi, datorită foarte multor contexte sociale, oamenii nu mai ajung la baie când e necesar. Și din nefericire ating o zonă inconfortabilă a modului în care ei evacuează. Și în loc ca mâncarea să se ducă în mod natural prin peristaltism și prin toate procesele digestive, anume vreo 6-7 procese, și după aia să fie evacuat ceea ce corpul nu are nevoie pentru că știe asta, din cauza faptului că suntem poate pe la birou, suntem prin întâlniri, suntem prin diferite alte locuri pe stradă, nu apucăm să defecăm în mod coerent când e nevoie, cum făceau oamenii înainte. Se duceau undeva în pădure și își făceau treaba la orice oră, că exista acest protocol.
Adrian, încă nu se vede focusul pe tine, dar poate mai faci treaba aia cu palma, că o făceai tu și se regla. Palma? Ia să vedem. Gata, minunat. Și, Excelent. și fiecare dintre noi care astăzi simțim nevoia să mergem la baie și să evacuăm, e cam urgentă treaba dacă vrem ca acea evacuare să nu se întâmple în corp, care e o sursă a foarte multor boli. Și atunci, indiferent de situație, să lăsăm un pic rușinea deoparte. Așa e un sfat așa prietenesc și cât toată inima a spus și observabil la poate mii de oameni pe care i-am întâlnit, că ajung la probleme digestive și chiar la o burtă sau la alte probleme, din cauza faptului că nu merg la timp să aibă defecație. Atunci Când bate în țeavă, trebuie să te duci. Când natura te cheamă, trebuie să te execuți. Păi apare că nu e timpul, acolo nu vreau, acolo e prea multă lume, acolo mai fost alții la WC, apar gândurile acelea care îl strică pe om din defecația naturală. Voi vorbi despre asta. Fiecare corpul fizic, are nevoie de atâtea defecări câte mese ia pe zi, servește pe zi. Corpul eteric și el are nevoie să te ocupi de defecarea lui. Corpul sufletesc la fel, corpul mental la fel, corpul cauzal la fel, toate corpurile subtile trebuie să elimine această materie reziduală, pentru că dacă nu, vor intra în adormire. Deci, noi în fiecare zi, dimineața și seara, trebuie să ne ducem corpurile subtile într-o anumită fază, într-un anumit loc în care ele se elimine rezidurile și să aducă energie proaspătă. Asta este esențial, e musai. Corpul fizic are nevoie de 3 ori să se ducă la toaletă. Care sunt obstacolele? Primul obstacol, omul mănâncă foarte multe lucruri rafinate și aleargă întotdeauna, majoritatea oamenilor, aleargă după lucruri rafinate. Nu mai consumă fibră. Noi avem nevoie de la 25 la 50 de grame de fibră pe zi. Fibră. Dacă noi aducem fibră, următorul pas, noi trebuie să bem cel puțin 2 litri jumate, 3 litri de apă pe zi. Dacă facem lucrotani, noi trebuie să bem cald. Sunt foarte mulți care beau cald. Sunt 2 miliarde jumate de oameni care beau cald. Mai ales în China. India, China, Siberia, toată zona asiatică, Extrem Orient și ai să rămâi uimit în Sahel, în Africa. Nu știam. Da? Acolo nu îți dă voie, dacă omul ține la tine, nu îți dă voie să bei rece. Îți spune nu, e prea cald, a să bei rece, o să mori. Bea cald, bea fierbinte, îți va fi răcoare. Revenim. Deci, pentru noi este important, dacă vrem să înțelegem, că avem nevoie de postura corectă de evacuare. Când un om se duce la Budă și stă ca la birou, e ca și cum eu aș ține o gură așa și caut să bag mâncarea în gură. Nu se poate. Foarte greu. Dacă forțez, cumva zona asta se va accidenta. Adică colonul, diametrul luminar al colonului se va deforma. Pereții vor avea de suferit. În final, ajung la o suferință majoră pentru că apar hemoroizi. Prima cauză a hemoroizilor este faptul că noi nu stăm corect la toaletă. Adică noi ar trebui să stăm așa cum ne-a făcut natura. Așa cum mii și milioane de ani au stat
toate aceste ființe vii au o poziție a lor, cu predilecție, în care toate aceste conducte se aliniază perfect pentru a evacua bolul alimentar, adică rezidurile metabolice. Dacă noi nu producem această aliniere și avem tot felul de coturi, atunci când noi împingem, apar rupturi. Rupturi la nivel de țesut, rupturi la nivel de musc, rupturi la nivelul vaselor de sânge și dintr-o dată ne rănim. Se infectează, apar răni. Și dintr-o dată vedem că sângerăm. Am hemoroizi. Deci, etiologia e simplă. Uitați-vă în manualele de medicină din anii 30, 20, chiar și 50, 60, chiar și 70. Și veți vedea că prima problemă, postura corectă. Dacă țeava de eșapament e înfundată, e îndoită, ce se va întâmpla cu motorul? Va avea o problemă. Deci, fibră, apă, postură. Foarte important. Și acum vreau, da. Am arătat pe ecran acel scăunel care se poate pune la WC ca să se creeze postura corectă. Da, dar asta e valabil pentru oameni de 60, 70, 80 de ani care asta e, fac știi ce pot. Dar oameni care sunt tineri, o budă turcească în casă înseamnă 30 de ani de viață bună, fără probleme de prostată, fără probleme cu ovarele, cu uterul, cu ductele aferente, cu trompele, cu hemoroizii. Dar cine mai poate astăzi la un apartament unde locuiesc majoritatea să-și pună o budă turcească? Am atâția prieteni care și-au pus, pentru că tu te gândești la budele turcești clasice. Niște bude arată atât de bine că parcă ar fi din Star Trek. Nu știu imagina măcar. Ideea este că dacă un om vrea, fii atent, am călătorit mult în Africa, Arabia, am văzut hoteluri de 5 stele, 6 stele, 7 stele și am stat la unele dintre ele. În fiecare hotel era budă europeană, budă turcească. Budă europeană, budă turcească. Mă refer la hotelurile mari, de la 5-6 stele în sus. În Dubai, de exemplu, în India, Japonia, China, Siberia, Coreea, Indonezia, peste tot. Deci, dacă te duci la familia saudiților, o să vezi că ei au, chiar dacă e din aur, au budă turcească. Măgăria asta a apărut pe la 1700, când cineva a vrut să vândă mai multe leacuri familiei regale franceze. Și asta s-a gândit cum să facă și a găsit un fel de oliță frumos, ornamentată, aurită, și apoi nobilii, văzând ce șculă și-a tras stăpânul, s-au dus, au comandat și cei mai de jos au zis, păi dacă stăpânii noștri poartă așa ceva, și noi purtăm așa ceva. Și așa au degenerat lucrurile. Deci, o mulțime de profesori de-ai mei, o mulțime de doctori cu care am învățat în anii 80, anii 90, 2000 și în prezent, spun foarte clar, vrei să ai sănătate în familie? Înainte de a te gândi ce bagi în gură, gândește-te cum scoți din tine. Pentru că lucrurile nu mai sunt ceea ce au fost odată. Acum vreau să ne întoarcem înapoi la ideea noastră, voi reveni la această poveste, voi reveni fără nicio problemă, dar vreau să ne gândim un pic și anume atunci când noi ne gândim la alimentația viitorului,
Noi ne gândim la o alimentație cu totul și cu totul diferită. Adică toate elementele pe care noi le băgăm în noi, scopul lor principal este să asigure o bună circulație a electronilor, fotonilor, o bună circulație a informației în noi. Și de aceea spun că, pe primul loc, cel mai important nutrient din lume este apa. O apă de calitate este sfântă. O apă de calitate este o apă cu voltaj. Dacă potențialul apei nu este un potențial negativ, nu ne ajută. Putem să mâncăm și minunile vegane. Chiar nu contează. Apa este cea care face click-ul, are ultimul cuvânt. Sau hai să zic că are primul cuvânt. Deci, pe locul 2, noi avem nevoie de grăsimi bune. Pentru că noi avem nevoie să producem membrane celulare bune care se poată să mențină diferența de potențial membranar celular, diferența de potențial electric. Pe locul 3, noi avem nevoie de proteine bune pentru a produce citoplasmă, adică acea mașinărie din interiorul celulelor. Pe locul 4, noi avem nevoie de vitamine pentru a permite corpului să facă ca grăsimile și proteinele să funcționeze. Pe locul 5 noi avem nevoie de minerale pentru că fără ele nu putem face ca grăsimile și proteinele să funcționeze și ca întrerupătoare care mențin pH-ul în gama necesară operării biologice a vieții. Pe locul 6 noi avem nevoie de oxigen, pe locul 7 noi avem nevoie de lumină solară, pe locul 8, și acesta este de fapt ultimul cuvânt, adică e stampila finală care fără ea nu se poate, noi avem nevoie de voltaj. Electricitate. Corpul trebuie să aibă un voltaj corect pentru a funcționa. Este același lucru cu a spune că trebuie să aveți un pH alcalin. În mod normal, corpul funcționează la un pH de 7,35. Dacă acea sondă care măsoară pH-ul unui lichid este o sondă bună, nu vorbim de sondele profesionale, nu, o sondă care să nu fie de jucărie, mai apeși un buton și ți arată valoarea electrică pe care o reprezintă acel pH. Deci, atenție! Reacția acido-bazică, echilibru acido-bazic în viața noastră, în noi și în afara noastră, este un echilibru între donatori și captatori de electroni. Alimente acide care ne captează electronii și alimente alcaline care ne donează electroni. Alimente prea acide ne distrug, alimente prea alcaline ne distrug. Avem pH-ul de la 0, adică plus 400 de milivolți, până la 7, adică 0 milivolți. Ce înseamnă asta? Nu donează, nu captează. Deci, toate alimentele care sunt acide captează electroni, fură electroni de pe orbitele noastre interne. Toate alimentele care sunt alcaline, adică de la 0, de la 7 până la 0 e partea acidă și 7 până la 14 este partea alcalină. 7 ce înseamnă? Este acel punct de echilibru în care electronii nu sunt donați, nu sunt captați, un fel de verde stop. Deci așa va să zică, da. Corpul nu este construit să aibă pH 14.
Acum sunt multe nebunii pe piață, foarte multe nebunii. Unii oameni trag de ceapă, să crească repede în 3 zile și rămân cu ceapa în mână. Și atunci, pentru noi este important să înțelegem că pH-ul sângelui este ușor alcalin, adică e 7,35, adică similar cu minus 22 de milivolți. Aha, dar dacă 0 pH înseamnă plus 400, 14 pH cât înseamnă? Minus 400. Minus 400? Da. Deci, noi trebuie să fim destul de dibaci să înțelegem acest aspect. Pentru că ceea ce vă spun acum este cheia alimentației viitorului. Alimentele, de oriunde le-ați lua, vegan, super vegan, rău vegan, cum vreți voi, bio, eco, ele nu au atâția electroni să ne dea. Adică nu sunt rele, dar nu fac față. Și atunci noi avem cumva nevoie să compensăm această lipsă de electroni. O să dau un exemplu foarte, foarte, foarte frumos. O plantă crește și se hrănește datorită electronilor care vin din pământ. De aceea, cultivatorii deștepți, oamenii, grădinăritul, oamenii care au experiență în grădinărie, întotdeauna conectează un fir de cupru care să facă legătura între ghiveți și pământ. Adică împământează ghivetele mari de copăcei, de plante, de legume, de zarzavaturi. A, da? Da! E un lucru știut de sute de ani. Dar oamenii simplifică mult de tot, fără să înțeleagă esența. A, deci dacă vreau să crească un copăcel într-un butoiaș, eu trebuie să-i fac această conectare cu pământul, bineînțeles. Adică tu vrei să spui că eu pot măsura electricitatea pământului? Da. Există o tehnologie foarte puternică despre care tot vorbești de mult timp. Din 96, sunt aproape 30 de ani de când vorbesc despre tehnologia asta, tehnologia PC Power. Și această tehnologie pune la dispoziție un cablu care se numește PCE Cable, Nature Cable. Adică un cablu care să măsoare conectarea ta cu natura, cu plantele, cu pomii, cu vegetația, cu apa, cu lucrurile vii. Dar de fapt, oamenii ăștia de la PC Power, ce vor ei de fapt? Ei vor să te aducă în realitatea prezentă. Nu acea realitate virtuală pe care și-o imaginează fiecare. Și atunci științele exacte, măsurătorile, au ca scop să te aducă în realitatea prezentă. Deci, revin, când noi vorbim de voltaj, când noi vorbim de plante, când noi vorbim de capacitatea de a produce o conectare între această baterie numită Pământ și elementul care este hrănit de Pământ. Și continui acel exemplu frumos, ce anume, plantele cresc din Pământ, florile. Și florile au polaritate negativă, pentru că ele primesc această polaritate negativă din Pământ. Și florile fac polen și albinuțele, ele știu lucrul ăsta. Și ele colectează cu piciorușele lor polenul. Dar cum fac lucrul ăsta? Ele generează un câmp și apoi percep acel câmp. Și când se apropie de o floare, generează prin mișcare acel câmp și apoi măsoară acel câmp dacă este negativ sau nu. Dacă potențialul este mare sau nu.
Și ele, piciorușele lor, au o polaritate pozitivă. Și când se apropie, magnetizează aproape, atrag toate acele particule de polen în floare și pleacă mai departe. Și când vine următoarea albinuță, generează acest câmp screening și dacă vede că potențialul negativ al plantei este foarte scăzut, ea îți dă seama, stai, că pe aici au trecut surorile mele și nu are rost să mă obosesc să mă duc. Mai aștept până când se recrează potențialul negativ la nivelul plantei ca să poată să preia particulele de polen. Și omul e la fel. Și toate plantele din jurul nostru sunt la fel. Numai că noi le băgăm în frigider și le demagnetizăm, le descărcăm, curgem toată această masă de electroni și le folosim ca și balast. Și atunci noi trebuie să înțelegem că da, avem nevoie de o tehnologie pe care a inventat-o Tesla, pentru că Tesla a inventat frigiderul. Dar la Tesla, frigiderul avea două compartimente, compartimentul care prelua electroni și atunci lucrurile se mișcau foarte, foarte încet și o temperatură scăzută și asta făcea ca alimentul acela să se țină. Adică reacțiile chimice erau mult încetinite. Și când scoteai produsul, băgai în al doilea compartiment care încărca cu electroni produsul respectiv și apoi îl consumai. Da? Da. Și această tehnologie a fost studiată de către cei de la PC Power și au creat ceea ce se numește Immor Plate. Immor Plate, da. Și acest Immor Plate este al doilea compartiment care nu mai îl găsesc la frigidere și care îți încarcă alimentele cu electroni și poți să consumi, poți să mănânci, poți să te hrănești. Navetele spațiale încă din anii 60 au aceste tehnologii. Am fost plecat acum în zona Kazahstan, am vizitat Institutul Aerospațial de la Baikonur și am văzut o mulțime de tehnologii și machete ale unor rachete care au zburat în cosmos. Proton, Zenit, Buran și am luat la cunoștință despre tehnologiile care deservesc acest sistem al vieții din interiorul acestor nave spațiale. Și am văzut că ei folosesc aceste tehnologii încă de mult timp. Și am zis, wow! Deci, iată că a vorbi despre alimente înseamnă a vorbi, a ne opri undeva la ambalaj. Noi trebuie să mergem mai în profunzime. Și ai spus ceva extraordinar de bine punctat, și anume, dacă nu mâncăm, nu e o problemă, putem să rezistăm fără hrană 10, 20, 40, 80 de zile și mai mult. Totul este aici. Dar dacă nu avem unde să mergem la toaletă, e nasol. Este grav. Pentru că ori blochezi nu știu câte sisteme, ori faci pe tine. Și atunci ai nevoie să găsești un loc rapid unde să te duci, să-ți faci nevoia. Și dacă obișnuiești corpul să apară acest fenomen reflex de descărcare, că el apare, e creat în momentul când te-ai așezat pe vine, imediat s-au branșat toate cele 12 mecanisme și apare evacuarea. Dar când stai pe scaun, sunt doar 2 mecanisme. Celelalte 10 sunt blocate. Și forțezi, ca și cum îi forța o ușă să intri, dar nu ai descuiat decât 2 broaște din 12. Am înțeles. Deci, este foarte important să înțelegem aceste aspecte. Acum mă opresc din nou și vreau să-ți aud întrebările. O să iau o întrebare din chat de la Daniela, care ne întreabă care este cel mai complex și eficient aparat pentru regenerare celulară, pe care tu l-ai testat, evident.
Sunt multe tehnologii. Noi lucrăm cu foarte multe sisteme. Întrebarea aceasta totuși e binevenită și mâine, la 8:30, seara, pe 6 TV, voi avea o emisiune în direct și voi vorbi despre cel mai important răspuns pentru domnița care a pus întrebarea. Voi vorbi despre cel mai esențial lucru pe care omul ar trebui să-l știe ca să fie fericit. Așa că răspunsul las pe mâine, dar până atunci, ceea ce ne interesează este că am testat foarte multe aparate, foarte multe. În fiecare lună am de-a face cu noi update-uri, noi upgrade-uri și, bineînțeles, noi tehnologii. La ora actuală, prin faptul că fac parte din bordul de cercetare al Institutului de Biocibernetică din Viena, am acces la foarte multe tehnologii din întreaga lume. Și, într-adevăr, problema care se pune nu este care e cel mai bun. Problema care se pune este care este cel mai potrivit pentru omul care nu a făcut nimic până acum. Și atunci pot să-i spun, Pishi Vagus, înainte de a produce această implementare de energie, de informație, asigură-te că îți ridici tonusul vagal. Deci, foarte important, tonusul vagal. Pentru că un tonus vagal ridicat înseamnă circulație, înseamnă hormoni, înseamnă respirație, înseamnă digestie, înseamnă viață. Deci, pentru noi este esențial să înțelegem primul pas, antrenamentul cu PC Trainer Vagus, Vagus Trainer. Este primul pas. Al doilea pas e vorba de minte. Mintea trebuie reechilibrată. Și aici recomand cu drag, pentru că avem sute de feedback-uri, de împărtășiri privind rezultatele oamenilor vis-a-vis de folosirea acestei tehnologii black box, adică PC Vortex. Pentru că trebuie să-ți echilibreze emisferele ca să fie gata să primească această putere internă. Al treilea pas, este important să folosești tehnologia activatorului celular, activarea celulelor, reactivarea glandelor, foarte important. Și nu în ultimul rând, pentru a face ca această transformare să fie plenară, adică de la fizic până la spirit, ai nevoie să lucrezi cu chakrele, cu ceea ce noi numim PC Trainer Chakra. Este o tehnologie uluitoare care poate să verifice în ce stadiu se află chakra, centru de forță, cei 7 centri, poate să verifice până la 72 de centri. Dar cele 7 chakre ale omului, cu care toată lumea este obișnuită, această clasificare, poate să verifice dacă chakra este deschisă, dacă lucrează, dacă nu lucrează, dacă este activă, dacă există curgere, dacă nu există curgere. Și asta e foarte important. Și o să mă întreb, Adrian, ce fac chakrele astea? Chakrele astea fac o diferență mare între oameni. Ele asigură această comunicare între fizic și non-fizic. Ele asigură creativitatea ta, asigură viața, aduc viață în noi. Da, da. Acum am condus foarte mulți oameni în diverse tabere de antrenament, oameni care nu vedeau bine, după 7 zile, 17 zile, 20 de zile, 27 de zile, o lună de zile, când s-au întors, vederea lor era extraordinar de bună. De ce? Pentru că i-am învățat cum să privească soarele,
timp de, încep cu 1 minut, apoi 2, apoi 3, apoi 5, apoi 10 minute, maxim 15 minute dimineața. Foarte important. Dar, rețineți un aspect. Noi suntem ca niște baterii și bateriile astea, dacă nu au un lichid electrolitic bun, oricâtă energie am băgat noi nu putem să stocăm energia. De aceea îi învăț pe oameni să-și regleze această capacitanță a lor, capacitanță electrică, prin băile cu sare Epsom. Sulfat de magneziu. Sare Epsom. Sunt mulți care zic, băi, mi-ai umplut casa cu sare Epsom, e o prostie. Oamenii aceștia, cumva ei sunt disperați că nu înțeleg. Dar dacă măsori un om la un aparat bun de biorezonanță, un aparat bun de biorezonanță e atât de rar, adică din 100 de aparate, dacă 2 fac treaba cum trebuie, și măsori înainte și apoi îl pui să facă băile cu sare, Epsom, nu e important să te sfătuiești cu medicul. Foarte important, nu faci totul de capul tău. Dacă nu ai probleme majore, dacă nu ai probleme cu sistemul cardiac, în orice caz, important e să împarți responsabilitatea cu un doctor. Unul descuia la creier. Și în momentul în care începi să lucrezi cu aceste săruri, vei simți o stare extraordinar de bine în corp, pentru că toată energia din alimente va rămâne în tine. Toată energia din apă, din aer, din soare va rămâne în tine. Da. La fel sarea Nigari. Clorura de magneziu. Un vârf de cuțit de sare Nigari. Da? Noi avem de-a face cu sulfatul de magneziu și cu clorura de magneziu. Și avem de-a face cu 2 derivate ai magneziului. Și avem de-a face cu calea orală, cu calea parenterală. Pentru că după 30 de ani gura nu mai duce. Gura pierde 60-65% din capacitatea de asimilare, de absorpție. Și atunci avem nevoie de a doua gură mai mare decât gura de sus, și anume pielea. Și din cauza asta noi folosim cada. Și când auzi oameni că își dărâmă cada, că e o prostie, că n-ai nevoie de ea, că te împiedici, că deja ai 25 de ani, cada până la 60 ani nu folosești, că pe urmă îmbătrâni, nu mai poți să ieși din cadă, domne, rămâi blocat acolo la 30 de ani. Îmi pare rău. Cada este necesară, mai ales după 30 de ani. Deci, foarte important. Foarte important. Adrian, poate că e util să menționăm și faptul că aceste substanțe pe care tu le-ai spus acum, sulfatul și clorura de magneziu sau sare Nigari și sare Epsom, se găsesc și în cantități mari de câte 25 de kilograme pentru cine vrea să ia așa mult la prețuri foarte mici. Bineînțeles că se găsesc, fără nicio problemă. Și mai ales că aceste se găsesc peste tot. Și mai ales că aceste substanțe, e bine ca oamenii să cerceteze, sunt în toate zonele de urgență medicale alopate din lume și se pun intravenos ca omul să-și revină. Electroliții sunt principala formă a terapiei de urgență. Refacerea electroliților. Te-ai dus, ți-a făcut un calciu, ți-ai revenit. Foarte important. Te-ai dus, nu mai poți, ești foarte încordat, aproape pleznești. Ți-a făcut un magneziu, gata, ți-a dat drumul la tensiune. Dintr-o dată ești relaxat. Deci va să zic așa, da. Deci, ce mai pot să zic? Oamenii trebuie să înțeleagă că trebuie să-ți pregătească sistemul. Atenție, noi avem o membrană externă, pielea. Și am vorbit despre faptul că băile cu plante, băile cu săruri, băile, sărurile Schutzler, săruri, toate acestea ajută, folosim membrana externă. Noi avem a doua membrană, și anume membrana organelor, fasciile organelor, și avem a treia membrană, membrana celulară. Și la nivelul fasciilor noi ajungem cu sare Nigari. La nivelul pielii ajungem cu această sare Epsom.
Dar la nivelul membranei celulare, noi ajungem prin practică, prin Qigong. Foarte important. Foarte important. Deci, încă un lucru. Vreau să spun despre faptul că sunt zone de putere unde te duci și vii încărcat. Sunt biserici în care există o energie atât de puternică și te duci și vii încărcat. Și, bineînțeles, sunt și zone unde te duci și vii, în cel mai bun caz, cum te-ai dus. Ca la mall. La mall, la zonele unde nu ai ferestre, nu comunică, nu se deschide, nu există această aerisire directă. Noi avem sisteme de ventilare, avem aere condiționate și avem aere condiționate interne care reciclează gunoiul. Îl filtrează, îl răcește și îl dă înapoi. Și avem aere condiționate externe care preia aerul stătut într-o zonă și își bagă aer proaspăt. Dacă vă aduceți aminte, bunicii noștri când făceau o pivniță, creau două deschideri, două tuburi. Un tub la nivelul tavanului și un tub era adus până la nivelul podelei. Într-un aranjament de step față de ușa care dădea în pivniță, se crea un turbion, un curent de aer care tot timpul menținea uscăciunea, răcoarea, o stare bună de primenire a lucrurilor. E bine, la fel ar trebui să ne gândim și noi vis-a-vis de corpul nostru. De aceea spun că este important să te gândești când mănânci făinoase, că atunci când eram mic, noi foloseam coca ca să pe post de lipici. Și simplu amestecam puțină făină cu apă și se făcea un lipici când se întărea ăla, piatră era. Aha. Și cu cât făina era mai rafinată, 2 nule, 3 nule, 5 nule, la 5 nule lipeai cărămida. Aha. Și când băgăm această substanță în noi, mai ales că acum are sulfat de calciu, are antiaglomeranți și așa mai departe, să ne gândim un pic. Deci, este foarte important să înțelegem. De aceea spun că este esențial să înțelegem partea electrică a corpului. Deci, în momentul în care un om începe să lucreze, să-și împuternicească corpul, folosind pisivagus, folosind black box-ul, folosind activatorul celular, va ajunge la nivelul la care să aibă multă energie și cumva creierul va începe să lucreze cu mult mai multe paliere. În momentul acela omul va vrea să măsoare. Și voi știți că am o vorbă, tot ce poți măsura, poți controla. Vrei să măsori? Care cameră din casă îți dă mai multă energie? Care cameră din casă îți ia energia? Vrei să măsori care loc din grădină are energie atât de multă încât orice copac, cât ar fi de firav, când îl pui acolo, înflorește extraordinar, îi merge substanțial de bine. Deci, este foarte important să înțelegeți că în momentul în care noi intrăm în contact cu natura, cu iarba, toate acestea, da, ne încarcă, dar în același timp, dacă noi nu am pregătit lichidul electrolitic din noi, avem o problemă. Încă un lucru. Picioarele noastre sunt specializate pe a se încărca, a încărca corpul. Sunt ca cei doi conectori de la ștecher. A încărca corpul cu energia care vine din pământ, prin intermediul ierbii,
prin intermediul pământului, nisipului și așa mai departe. Dar, dacă noi nu avem electroliți, energia intră și o pierdem afară. Pentru că va fi un plus. Clar, nu se pune problema, va fi un plus. Dar plusul ăsta sunt ca niște bani care intră în viața noastră. Dacă doar intră și ies, nu ne ajută prea mult. Trebuie cumva să intre și să mai și rămână. Și atunci, când noi folosim activatorul celular, avem niște conectori la nivelul picioarelor și niște conectori la nivelul centrului, care este cel mai mare consumator de electroni, tiroida, gâtul. Și, practic, noi începem să facem această compresie de electroni. Și toate acestea le găsiți pe net, pe site-ul meu. Exact acum vreau să arăt site-ul tău și uite, Da? bine că ai adus discuția, pentru că vreau să arăt și partea de magazin, de shop, Da, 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 da. Exact. pentru că e util ca să se vadă. Și acesta este site-ul fitforlife.ro. Îl las și acum în chat să fie văzut, că foarte mulți oameni de-a lungul timpului m-au întrebat cum te pot cunoaște pe tine și de asemenea aici, deci jos în pagină este și un număr de telefon de contact pe care îl puteți folosi pentru programări la domnul Adrian Cranta, iar în partea de sus aveți un buton despre magazin pe care veți găsi exact aceste produse pe care vi le arăt și eu acum pe ecran și acestea au diverse proprietăți de însănătoșire și vindecare și le puteți folosi cu îndrumarea lui Adrian pe care v-am spus mai devreme. Sunt deja acolo informații, filme, emisiuni despre aparate la care răspund la multe întrebări și oamenii au o bază de date puternică. Acum Așa. vreau să răspund la o întrebare care deja a venit, pentru că în paralel am un canal deschis prin care primesc întrebări și spune așa: vă rog să explicați de ce aș folosi un aparat ca să mă ajut să mă vindec și de ce să nu lași corpul să se vindece singur. Răspunsul meu este următor. Dacă un om se accidentează, îți luxează o gleznă, un genunchi, cumva s-a rupt, noi nu putem să-l punem pe acel om să se vindece singur, pentru că s-ar putea să nu se vindece niciodată. Dar putem să-i dăm o cârzdă, putem să-i dăm un cadru, putem cumva să îl ajutăm cu ceva ca să poată să-și găsească acel echilibru prin care să direcționeze puterea pentru a se vindeca. La fel funcționează și această aparatură PC Power, adică reprezintă o cârzdă, un punct de plecare. În general, această tehnologie PC Power este împărțită pe 3 nivele. Primul nivel, a ajuta oamenii să intre în normalitate. Al doilea nivel este a ajuta oamenii să se măsoare, să se cunoască și să crească în complexitate. Al treilea nivel este a ajuta oamenii să-și desăvârșească practicile spirituale în care ei excelează. Doamne ajută! Deci va să zic așa. Da. Dar, iată că sunt aici oameni care observă că atunci când stau lângă anumite persoane, câteva ore se simt epuizați și abia așteaptă să ajungă acasă. Când stau lângă alte persoane, deși au venit obosiți, au venit frustrați, într-o dată îi înfloresc. Da, sunt persoane lângă care stai și energia curge ca o cascadă. Te încarcă și pe tine. Și sunt persoane care, din contră, pierzi și ce ai. De aceea este important să înțelegem această poveste, anume, vreau să spun câteva cuvinte despre această tehnologie privind energia.
Energia, cum o magazinăm noi? Cum înmagazinăm această energie? Foarte important. În primul rând, noi avem trei mari grupuri de încărcare cu energie. Când noi suntem în burta mamei, noi folosim o cale numită calea fetală. Calea fetală este calea prin intermediul umbilicului. Și asta este important. Și când noi folosim această cale fetală, noi ne dezvoltăm. Este atât de puternică, încât în 9 luni de zile din nimic face un întreg. Adună 3 kg de celule, 3 kg jumate, mai mult sau mai puțin, creează acest corp plin de viață și îi dă drumul afară. Vine doctorul și zice, ok, tăiem această cale fetală, îi dă o palmă și copilul începe să respire, să plângă, să se agite și dă drumul la a doua cale, numită calea musculară. Deci calea musculară, da. Calea asta musculară reprezintă a doua cale de încărcare cu energia noastră. Cum a doua cale? Da, a doua cale. Și noi avem de-a face cu meridianele tendinomusculare. Deci, pentru ca noi să înțelegem hrănirea noastră, noi trebuie să înțelegem cum să ne vindecăm, cum să ne facem bine. Toate celulele din corp lucrează destul de mult la fel, deși ele arată diferit, fiziologia este foarte asemănătoare. Totuși, ele au un lucru comun, un element comun, un numitor comun, iar acesta este pH-ul, adică este vorba de câmpul electric. Foarte important. Câmpul acesta electric ne arată zonele unde sunt donați electroni și zonele unde sunt capturați electroni. Și am spus că corpul nostru se recuperează la un număr de zile. De exemplu, macula din ochi are doar 48 de ore. În 48 de ore se recuperează. Dacă noi exersăm ochii, avem grijă, îi hrănim, îi antrenăm pentru a desfășura procesul de vindecare, în 9 cicluri de câte 48 de ore, noi deja obținem un rezultat substanțial. Dacă noi vorbim de învelișul intestinelor, acesta e înlocuit la 3 săptămâni. Dacă noi vorbim de piele, la 6 săptămâni. De aceea sunt centrele acestea puternice de cosmetica viitorului, care intri și iese în 6 săptămâni. Adică exact cât ține un ciclu dermatic. Și când te trezești după 6 săptămâni, zici, wow, ce s-a întâmplat cu mine acolo? Dar ei te țin până când apare noua generație celulară și fac cererile corecte pentru a primi răspunsurile corecte. Dacă noi vorbim de ficat, asta înseamnă 8 săptămâni, sistemul nervos, 8 luni, sistemul osos, un an. Deci dacă noi timp de un an asigurăm acele elemente de care v-am spus, apă, grăsimi, proteine și așa mai departe, pe care le-am enunțat la început, deja noi suntem pe drumul de a ne vindeca. Deci vindecarea nu înseamnă a repara. Vindecarea înseamnă a crea celule noi, celule sănătoase, nepervertite, celule cu o încărcătură puternic electrică. Asta înseamnă că pentru a supraviețui, a avea o stare bună, avem nevoie de minus 22, minus 25 de milivolți ca celula să funcționeze. Dar dacă noi vrem să creăm o nouă celulă, atunci noi avem nevoie de 50 de milivolți, minus. E vorba de potențial negativ. Când noi avem nevoie de o restructurare generală, avem nevoie de minus 90 de milivolți. Deci, foarte important. Și acum vine Alex și mă întreabă, auzi Adrian, ai spus odată că metalele grele
perturbă curgerea curentului electric prin corpul nostru și că de fapt asta este acțiunea principală prin care metalele grele ne afectează. Da, e adevărat. Metalele grele, precum mercurul, plumbul și așa mai departe. Aha, și de unde le-am putea lua? Din diverse. Înainte era această stomatologie bazată pe amalgamul de mercur și plumb. Dar sunt mult mai multe lucruri care ne afectează circulația electrică, cum ar fi margarina, grăsimile trans. Aici întreaga industrie a dulciurilor fac minuni, dar nu în sensul bun. Adrian, poate aducem... Revin ca să termin ideea. Noi avem 4 baterii și am vorbit despre calea fetală, am vorbit despre calea musculară. Deci, calea musculară ce înseamnă? Înseamnă că folosim mușchii pentru a produce electroni. Și apoi folosim membranele pentru a produce electroni. Și apoi ATP-ADP, adică forța mitocondrială a celulelor. Și apoi mergem la ultimul nivel, cel mai avansat nivel de baterii din noi, ADN-ul. ADN-ul este cel mai de top, este cel mai complex sistem de încărcare electrică. Dar, când acest ADN pierde potențial, noi nu mai putem fi conectați cu serverul central. Asta înseamnă că noi nu vom mai putea avea un update, un upgrade aici și acum, în această realitate prezentă. De aceea noi avem nevoie să înțelegem această alimentație a viitorului pentru a ne menține în realitatea prezentă. Te rog. Poate aducem puțin în discuție ceea ce ar putea să fie un subiect fierbinte pentru oameni de încheiere de emisiune. Faptul că există atât de multe sisteme medicale pe care azi oamenii nu le mai discern și ei se duc către prima care le iese în față sau cel mai repede la doctorul de familie, care nu face decât să urmeze un protocol în urma unei statistici și să diagnosticheze fără niște analize foarte bine amănunțite. Ei bine, acești nefericiți oameni, printre care sunt și cunoscuți de-ai mei și de-ai tăi cu siguranță, au ajuns să cotizeze atât de mult la acest sistem încât nu mai au după aia șansa să mai cumpere ceea ce este necesar pentru binele celular al lor sau pentru binele sănătății lor și își pierd speranțele. Pentru că energia, resursele și toate finanțele lor se duc către acea zonă. Întrebarea este cum poate un om să își schimbe acest mindset și să se orienteze către un sistem pe care îl poate verifica și un sistem nou, actualizat secolului în care trăim, anului în care trăim, cu oameni printre care trăim, care au rezultate. În primul rând, totuși e bine să recunoaștem o realitate. Sistemul medical nu e ceva rău. Sistemul medical, ceea ce poate să ofere el, poate să ofere timp omului. Deci pentru cazurile acute, situațiile de urgență, sistemul medical a pus la punct o serie de protocoale prin care reușește să-l scoată pe om din criză și reușește să-i ofere timp. Mai departe, ține de om ca să folosească acest timp pe care l-a primit, ca să asigure corpului tot ceea ce are nevoie ca corpul să producă vindecarea. Este foarte important să înțelegeți această nuanță. Deci, pentru oamenii care, în primul rând, oamenii care se duc către partea medicală, este ca și un om care se duce să-și cumpere un televizor, un frigider, o mașină, să-și cumpere un serviciu. Este ok, nu e nicio problemă. Dar dacă vezi că mașina respectivă nu te ajută pe tine, poate nu poate să te ajute pe tine, nu poate să te ajute în situația ta.
dar a ajutat pe altul și pe altul și pe altul, dar nu te poate ajuta. Atunci trebuie să, exact cum ai spus, frumos ai spus, trebuie să cauți o altă variantă. Chiar și în sistemul medical alopat, se zice că te duci și vorbești cu un doctor și apoi te duci și cauți o a doua, o a treia, o a patra opinie. Dar este foarte important să te uiți la background-ul acelui doctor. Foarte important. Deci, se pune întrebarea, ce ar trebui făcut pentru ca oamenii să nu ajungă să aibă probleme? Oamenii ar trebui să se educe în sensul sănătății. Este ceea ce un mare om al secolului actual a fost întrebat și el a răspuns, anume ce să facem contra criminalității, drogurilor și diverselor probleme legate de prostituție și așa mai departe. Și omul a spus, este greșit să dai amenzi, să pedepsești, să creezi legi, să interziți, pentru că lucrurile astea nu se vor rezolva. Și atunci cel mai important lucru este să creezi un curent educațional cu exemple, cu mecanisme, cu oameni bine pregătiți, care să satureze mediul cu alte variante, alte soluții de a rezolva neajunsul omului. Da, da. Deci, oamenii aceștia, în general, ei trebuie să rezolve prima problemă. Prima problemă a lor este că ei nu vor să-și asume faptul că au ajuns în situația respectivă datorită faptului că nu e interesat. Nu au căutat să vadă dinainte la ce fază de evoluție a bolii sunt. Și au ajuns în faza finală. Când ai ajuns în faza finală, trebuie să zici, dom'le, stop, a ajuns cuțitul la os. Ok, ne oprim. Unde suntem? Aici. Și îți evaluezi ceea ce se numește materialul clientului. Vezi ce îți lipsește. Ce ai pus tu. Aici un răspuns extraordinar Avicena îl dă. Avicena, în anii 1000, a spus un lucru fantastic. Și atunci erau problemele astea. Nu, e nimic nou sub soare. El a spus așa. Primul lucru, înainte de a ajunge ca omul să ia diverse hapuri sau diverse suplimente, ceaiuri sau variante, medicamente, este că el trebuie să spună în ordine stilul de viață. Culcă-te de vreme. Scoală-te de vreme. Mișcă-te. Ai grijă de mâncare, să fie curată. Mănâncă mai ușor. Ai grijă ca excreția să fie mai bună. Consumă lichide. Hidratează-te. Ieși la aer curat. Respiră. El a spus că primul lucru este să schimbe locul, acolo unde doarme, să schimbe poziția patului. Primul lucru. Poziția patului, camera, dacă se poate, ok. Al doilea lucru este să spună în ordine hrana, mișcarea, aerisirea și hidratarea corpului. Al treilea lucru este să înceapă să spună în ordine valorile pentru care el trăiește. De ce trăiește în viața asta? Păi să vezi că trăiesc pentru copii, trebuie să mă distrez, să stau cu coada în apă, să mă simt bine, să... Deci, nu e chiar... Da, trăiești într-adevăr și te simți și bine. Ai nevoie și de acest lucru. Dar cumva trebuie să faci ceva pentru tine, pentru familie, pentru societatea în care stai. Dacă după ce ai făcut aceste schimbări nu s-a rezolvat problema, dar în 85% din cazuri deja se rezolvă, abia pe urmă treci la etapa 4, și anume cauți o medicație adecvată sau cauți o soluție naturistă adecvată. Deci, iată că răspunsul este simplu. Primii trei pași nu te costă nimic, doar că, într-adevăr, nu o să mai te simți, o să strici tot felul de obiceiuri, de chestii prin care tu pierdeai energia.
Da, o să ieși din zona de confort, o să trebuiască să schimbi valorile, să schimbi lucrurile pentru care tu trăiești. Și apoi, în final, îți dai seama, stai puțin că s-a rezolvat. Nici doar atât trebuia să fac, da. De aceea, în ultimii 50 de ani, a luat o amploare extraordinară medicina spirituală, care spune că fiecare boală are o cauză spirituală. Și ai pus tu o întrebare mai de mult, dar n-am avut timp să răspund atunci, dar acum mi-aduc aminte de ea. Și anume, ce să facă oamenii care ajung în situația de a avea diverse tumori sau diverse chisturi sau diverse probleme oncologice. Oamenii aceștia ar trebui să bucure mai mult de viață, în sensul să râdă mai mult, să ierte mai mult și să iubească mai mult. Ah, și să nu mai fie așa crispați, îngrijorați, încrâncenați. Este foarte important asta, foarte important. Deci, când noi vorbim despre baterii, despre membrane, noi vorbim despre faptul că acest pachet personal de baterii, ce anume mușchii, formează meridianele tendinomusculare. Ele sunt ca o înseriere de baterii. Dacă noi mâncăm tot felul de dulciuri, cu tot felul de grăsimi trans, noi producem întrerupere ale circuitului. Când noi vorbim despre a doua categorie de baterii, organele noastre, și noi nu învățăm să ne curățăm emoțiile, să le transformăm, noi deja scadem potențialul electric al organului. Aha. Și când noi nu mai ne conectăm cu sursa divină, noi am pierdut și a treia categorie de baterii, și anume bateria mitocondrială și, bineînțeles, bateria ultra specială a ADN-ului. Și atunci, cum facem noi să refacem acest potențial membranar celular? Zice că trebuie să începi înainte de a vedea geamul crăpat. Adică trebuie să-și cultivi sănătatea. Este această idee minunată pe care tot timpul tu o scoți în față. Prevenție, prevenție, prevenție. Adică sapă apa când încă nu ți-e sete. Sapă fântâna când încă nu ți-e sete. Când ți-e sete, e deja dificil să mai sap fântână. Da. Hai să vedem ce întrebări mai avem. Cred că a fost suficient, Adrian, pentru astăzi, pentru că o să lungim foarte mult emisiunea. A fost pentru noi toți o enciclopedie a acestei susținere a viitorului nostru, pentru că excelența spre întinerire nu sunt doar niște simple alimente care încă le mai luăm de la magazin, ci un întreg și un total al unor atitudini și spirituale, și mentale, și fizice, pe care tu acum le-ai enumerat cu atât de multă clasă și excelență. Și vreau să-ți... Mâine voi căuta să vin cu această piatră numită Apex, această piatră de boltă care să vă aducă încă ceva în plus față de lucrurile frumoase și minunate cu care noi astăzi ne-am întâlnit și am împărtășit. Și eu cred că am lucrat cu foarte mulți oameni care fac emisiuni, foarte mulți. Dar ceea ce mi-a plăcut la tine este faptul că faci emisiuni, te interesează lucrurile astea, aplici lucrurile acestea și ai o experiență în sensul că viața te-a lovit de suficient de multe ori ca să menții drumul. Adică ca să capeți acea înțelepciune și continuitate pe care puțin o au. Și asta mă face pe mine să mă bucur de fiecare întâlnire a noastră și să împărtășesc toate aceste lucruri extraordinare pe care oamenii ar trebui să înceapă să le aplice în viața lor. Oamenii trebuie să înțeleagă că sănătatea în viitor înseamnă învățare, învățare și iar învățare. Cunoaștere, învățare, practică și conectare cu sursa supremă, cu Dumnezeu sau cum vreți să-i spuneți. Foarte important.
Tot ceea ce este în noi are conștiință. Noi încă n-am vorbit de nivelurile subatomice din noi. Dar v-am spus la acea întrebare pe care Alexandru a pus-o, toate corpurile trebuie duse la toaletă. Pentru ca viața să vibreze în noi, asta trebuie să facem. Unde învățăm? Unde am vorbit despre asta? În tabere. În vară, în august, va fi o tabără foarte puternică, o lună de zile, 7, 14, câte zile vrea fiecare, foarte puternică, despre toate aceste lucruri, acest know-how prin care noi să avem grijă de sănătatea noastră fizică și nu numai, sănătatea spirituală. Da. Împart același lucru cu tine și așa cu mâna pe inimă îți mulțumesc pentru viziunea pe care ne-o oferi și pentru relația pe care tu o ai cu oamenii, pentru că am foarte multe feedback-uri și pozitive și utile și în ultimul rând vreau din nou să las atât canalul tău de YouTube aici pe ecran, deci pe YouTube Adrian Cranta, abonați-vă acolo pentru că o să găsiți filme senzaționale atât la partea de clipuri cât și la partea de short, unde Adrian a pregătit multe trucuri esențiale vieții umane. De asemenea, pe fitforlife.ro am dat mai devreme site-ul, în YouTube găsiți mai multe date despre centrul pe care Adrian Cranta îl are, plus un număr de telefon de contact și un formular aici jos, iar în partea în dreapta, unde este magazin, veți găsi această pagină pe care o las din nou pentru a verifica, pentru cine vrea să verifice. Eu am verificat o parte din aceste aparate la Adrian și am văzut utilitatea lor și le recomand cu foarte mare drag. Adrian, ai fost astăzi... Înainte de a încheia, două cuvinte. Te rog. Am terminat două institute de medicină energoinformațională, Institutul de Medicină Energoinformațională din Dresda, din Germania, și Institutul de Medicină Energoinformațională din 3 orașe ale Rusiei. Am învățat timp de mai bine de 20 ceva de ani această poveste. Vreau să punctez doar un singur lucru, că noi învățăm să lucrăm cu aparatele în aceste institute până la nivelul 5 inclusiv. Ce înseamnă Dar de asta? la nivelul 6, 7, 8 și 9 suntem antrenați să folosim cel mai important aparat al nostru, și anume corpul, sufletul și mintea, spiritul nostru. Deci este adevărat acest lucru, dar până ajungem noi acolo, noi trebuie să începem, exact cum un copilac mic s-a născut, să târăște, merge de-a bușilea, apoi se ridică ușor, începe să meargă, apoi începe să meargă mai tare, să alerge, apoi să urce și apoi să devină un adevărat atlet. Deci, până ajungem la nivelul ăla, avem nevoie de această copilărie a cunoașterii, adolescența cunoașterii, până când ajungem la maturitate și la maturitatea gândirii în care înțelegem că totul este în noi. Nu putem să facem treaba asta din prima. Da, sunt cuvinte frumoase, dar nu putem să facem din prima. Avem nevoie de înțelegere. Este un videoclip pe care îl recomand, și anume pe canalul meu de YouTube, un videoclip foarte puternic despre secretele maestrilor chinezi, și anume legate de practicile energetice, secretele maestrilor chinezi, și anume ceea ce fac ei acolo, fenomenele paranormale, considerate paranormale. De fapt, paranormalul de astăzi este normalul de mâine. Dar ca ei să ajungă la nivelul acela, au început de jos, adică au început de la piatră, de la partea legată de corp fizic, de la ceea ce facem noi acum. Așa că vă doresc vizionare plăcută la acea emisiune, ca să înțelegeți exact la ce mă refer. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru întrebările voastre, pentru timpul investit și pentru faptul că această seară de film a fost nu doar una plăcută, cât ci și foarte utilă pentru voi.
Adrian, mai departe să ne dăruiești din a ta prezență, bucurie și imensă cunoaștere și să faci ca această enciclopedie să ajungă și în mințile, și în inimile, și în sufletele oamenilor cât de mult o să fii tu pe această planetă, dar și după. Mulțumim foarte mult! Mulțumesc. Doamne ajută. Doamne ajută! Numai bine.